Prezentăm tensiunile dintre cazaci și Imperiul Otoman existente pe la anul 1450, concretizate prin incursiuni ale cazacilor în teritoriile acestora, iar la final o scrisoare a lui Mehmed al IV-lea către cazaci și răspunsul acestora. Cazacii au întreprins mai multe atacuri împotriva otomanilor, fie în Crimeea, fie asupra suburbiilor Constantinopolului între anii 1492 și 1620. Aceste atacuri, mai toate efectuate cu succes, au încântat Sfântul Imperiu Roman, precum și Uniunea Polono-Lituaniană, reușind să inducă o anumită teamă în rândul turcilor. Istoricul francez Michel Badier scria: simpla menționare a cazacilor aduce groază și teroare Constantinopolului. Motivarea cazacilor privind atacarea Constantinopolului este legată de mai multe aspecte. Constantinopolul, numit de slavi Țargrad, adică orașul împăratului, a jucat un rol important în creștinarea Ucrainei în anul 988 și în istoria ulterioară a bisericii ucrainiene. Împreună cu creștinismul, arta bizantină și dreptul bizantin au fost aduse în Ucraina de la Constantinopol. Arhitectura Kievului sub Vladimir cel Mare și Iaroslav cel Înțelept a folosit Constantinopolul ca model. Bisericile, în special Catedrala Sfânta Sofia, palatele, au fost construite și împodobite de meșteri și pictori bizantini. Pentru cazaci, Constantinopolul reprezintă leagănul ortodoxiei creștine. După declinul Constantinopolului, sultanul otoman Mehmed al II-lea a pus mâna pe Constantinopol în 1453 și a masacrat o bună parte din populație. Sub otomani, deciziile luate la Istanbul au influențat soarta unei mari părți din sud-estul Europei, inclusiv a celei mai mari părți a Ucrainei. În timpul numeroaselor raiduri în Ucraina ale tătarilor din Crimeea, care erau vasali ai turcilor, mii de ucrainieni au fost capturați și transportați pe piața de sclavi din Istanbul. Printre ei se numără și Roxaliana, care în 1520 a devenit soția sultanului Suleiman. Influența culturii bizantine și-a găsit foarte curând drum în orașele ucrainiene. Soția lui Igor, Olga, a fost una dintre primele care s-au convertit la creștinism. A fost o prințesă foarte activă și capabilă, care a condus Nexatul după moartea lui Igor timp de câțiva ani, între 945 și 957. Hotărâtă să accepte creștinismul, ea a început negocierile cu împăratul german Otto cel Mare pentru a-i fi trimis un episcop din Occident. Curând însă s-a hotărât să meargă ea însăși la Constantinopol pentru a fi botezată acolo. Campaniile maritime ale cazacilor din Zaporojie împotriva Imperiului Otoman și a Hanatului Crimea a avut ca obiectiv principal eliberarea fraților lor cazaci captivi pe care musulmanii i-au vândut ca sclavi. Pentru aceasta, cazacii s-au pregătit cu mare grijă pentru călătoriile pe mare. Pe lângă arme și provizii militare, cazacii s-au aprovizionat cu îmbrăcăminte, alimente, cel mai adesea paie, biscuiți, carne afumată și cereale. Era strict interzis să consumi băuturi alcoolice. La acea vreme, cei care încălcau această lege erau pedepsiți cu moartea, bețivul respectiv fiind aruncat peste bord. Prima campanie mai cunoscută a cazacilor ucrainieni a avut loc în 1492 la cetatea Tiagin, fostul castel Tiagin al Marelui Ducat al Lituaniei, care a fost preluat ulterior de Hanatul Crimeei, unde a capturat și scufundat o navă otomană. Câteva precizări legate de cetatea Tiagin. Cetatea Tighina, redenumită de turci, Bender, este o cetate moldovenească din secolul al XV-lea, din timpul domniei lui Ștefan cel Mare.
pe care a construit-o inițial din pământ și lemn pentru a apăra vadul de tătari. Prima și unica mențiune certă despre existența fortificației moldovenești propriu-zisă a cetății o găsim în Cronica Moldopolonă, de la mijlocul secolului al XVI-lea, unde se spune că sultanul turc, Suleiman, a pus stăpânire pe cetatea moldovenească Tighina, numită și Bonderi. În unele documente, autor Gheorghi Vilcov, se spune: Benderi a existat pe vremea geților, iar în timpul Daciei Traiane este cunoscută sub numele de Tighiciula și a servit drept centru de control al ținuturilor cucerite de romani. În secolul al X-lea, Benderii purta numele de Tungata și în ea locuiau slavii ruși dunăreni. La începutul secolului al XV-lea, prințul lituano-rus Vitovt, după ce a cucerit Podolia și ținuturile de la Marea Neagră, a construit cetatea Tiagin sau Tigin pe locul Tungat. Apoi genovezii au pus stăpânire pe Tigin, extinzând și consolidând zona. La început, cazacii ca comunitate au acționat aproape ca o armată de mercenari pentru bani și diverse trofee care au intrat în visteria armatei din Zaporogia. În acest sens au îndeplinit dorințele magnaților ucrainieni, cum ar fi cele ale lui Constantin de Ostrog, dar și pe cele ale guvernatorului austriac, care foloseau uneori în secret cazaci pentru a realiza o presiune asupra Imperiului Otoman aflat la granițe. Papa Clement al VIII-lea era și el de acord cu folosirea cazacilor pentru șicanarea turcilor. Se știe de asemenea că reprezentanții Ordinului Cavalerilor Creștini au negociat cu cazacii din Zaporoje condițiile în care pot participa alături de aceștia la recucerirea Constantinopolului, contribuind la întărirea flotei maritime. Direcția principală a ofensivei cazacilor au fost țărmurile Asiei Mici. Acest lucru era menit să slăbească puterea economică și militară a Imperiului Otoman. Cazacii urmăreau să elibereze prizonierii din captivitatea otomanilor. Au atacat mai multe cetăți în același timp, dar lovitura principală a fost dată celui mai mare centru. Au încercat să distrugă flota otomană din porturi și pe mare. Cronologia atacurilor asupra otomanilor. Începutul acestor victorii, prima campanie importantă a fost cea navală a cazacilor în primăvara anului 1602. Folosind 30 de nave pentru transportul luptătorilor și câteva galere capturate anterior, cazacii de pe coasta Chilia au intrat în luptă cu escadrila otomană, pe care au învins-o. După ce au capturat o galeră și mai multe nave comerciale, cazacii au intrat în estuarul Nistrului, unde au atacat nava lui Hasan Aga. Cazacii s-au îndreptat apoi spre Acherman și au capturat pe drum o navă turcească, care se îndrepta înspre Cafa. Așteptând un vânt bun, cazacii s-au îndreptat spre gura Niprului. În 1606, cazacii au atacat orașele de pe coasta Mării Negre, în special Chilia și Acherman. Au capturat 10 galere otomane pe mare cu provizii bogate și prizonieri. În același an, cazacii au ocupat Varna, în care au capturat valori echivalent cu 180.000 de monede de aur. În anul următor, 1607, cazacii au învins flotila otomană de lângă Okchakov. În următorul an, cazacii au capturat Perekop, care a fost apărat de 1400 de eniceri. După capturarea așezării Perekop, mii de captivi creștini au fost eliberați. În 1609, cazacii pe 16 vase mici au navigat spre gura Dunării și au jefuit Chilia și Ismail. Apoi o parte a armatei cazace a capturat Acherman, iar cealaltă a ajuns lângă Cafa și au capturat orașul. În 1612, flotila de cazaci cu 60 de nave mici au atacat Babadagul, Varna și Neserbar. Toate aceste orașe au fost jefuite de cazaci.
În 1613, cazacii au pornit într-o campanie împotriva orașelor de la Marea Neagră din Hanatul Crimeei, care s-a încheiat cu succes. Din ordinul sultanului, o escadrilă a fost trimisă la gura Niprului, cu scopul de a împiedica cazacii să se întoarcă acasă. Noaptea, cazacii au atacat pe neașteptate escadrila turcilor și au capturat 6 galere. În 1614, în timpul unei călătorii pe mare, o furtună a împrăștiat o flotilă a cazacilor, dintre care unii au ajuns în Anatolia. Cazacii supraviețuitori au fost uciși sau vânduți ca sclavi, dar în iulie al acelui an, cazacii au devastat orașele și satele de pe coasta Mării Negre ale Imperiului Otoman. Orașul Sinop a fost jefuit și ars cu brutalitate. În 1615, cazacii pe 80 de nave mii s-au apropiat de Istanbul, a cărui garnizoană se ridica la 24.000 de iniceri și 6.000 de spahii. Cazacii au ars 2 porturi. Sultanul a trimis o escadrilă în urmărirea lor, dar a fost învinsă în bătălia de la Gura Dunării, ocazie cu care cazacii au capturat mai multe galere care au fost arse în fața garnizoanei orașului. Comandantul escadronului rănit a cerut o răscumpărare, pentru care plătea 30.000 de monede, dar a murit în captivitate. În primăvara anului 1616, cazacii au pornit din nou într-o campanie împotriva otomanilor. La gura Niprului îi aștepta deja flota otomană, care a fost învinsă. Cazacii au capturat 15 galere și peste 100 de nave auxiliare, iar Ali Pașa a reușit să scape. 700 de cazaci au participat la asaltul asupra așezării Cafa. Orașul a fost jefuit și un număr mare de prizonieri creștini au fost eliberați. În toamna acelui an, cazacii au făcut o campanie împotriva lui Samsun, dar campania a eșuat din cauza unei furtuni care a scufundat 26 de galere ale cazacilor. În 1617, cazacii au ajuns din nou la Istanbul, unde au învins escadrila otomană în apropierea portului, iar sultanul otoman a cerut ca Uniunea Polono-Lituaniană să influențeze pe cazaci și să le oprească atacurile pe mare. Pentru a forța nobilii să accepte condițiile sale, sultanul a trimis o mare armată în Ucraina. Polonezii s-au angajat să-i frâneze pe cazaci și să le interzică intrarea în Marea Neagră, dar aceste condiții n-au fost respectate în final. Pe tot parcursul verii anului 1619, cazacii au operat cu succes în Marea Neagră. În total, aproximativ 1500 de nave mici au luat parte la călătoriile pe mare din 1620, iar ciocnirile cu otomanii au avut loc de la începutul primăverii până la sfârșitul toamnei. Campania navală de primăvară din 1621 nu a avut succes pentru cazaci, dar deja în vară flotila cazacilor nou formată a învins escadrila otomană, scufundând 20 de galere și forțându-i pe restul să fugă. Cazacii au atacat Istanbulul și Galațiul. În acest moment, o flotilă de cazaci de 10.000 de oameni au operat pe mare. Primul sfert al secolului al XVII-lea a devenit vârful gloriei pentru flota cazacilor. Istoricii ucrainieni numesc anii 1613-1620 epoca eroică a campaniilor pe mare ale cazacilor. Scrisoarea sultanului Mehmed al IV-lea către cazaci din Zaporoje. Deși în 1676 cazacii din Zaporoje au învins trupele sultanului otoman Mehmed al IV-lea pe câmpul de luptă, el a continuat să insiste ca toți cazacii să se supună lui, fapt pentru care le-a trimis un ultimatum sub forma unei scrisori, având următorul conținut. Ca sultan, fiu al lui Muhammad, fratele soarelui și al lunii, nepot și vicerege al lui Dumnezeu, conducător
al regatelor Macedoniei, Babilonului, Ierusalimului, Egiptului de sus și de jos, împărat al împăraților, suveran al suveranilor, cavaler extraordinar, niciodată învins, gardian statornic al mormântului lui Iisus Hristos, mandatar ales de Dumnezeu însuși, speranța și confortul musulmanilor, mare apărător al creștinilor, vă poruncesc vouă, cazacilor zaporojeni, să vă supuneți mie de bună voie și fără nicio rezistență să renunțați să mă tulburați cu atacurile voastre. Cazacii, care erau iuți din fire și aveau un temperament dur căpătat în lupte și prin stepele răsăritene, i-au dat sultanului un răspuns sub forma unei scrisori extrem de irevențioasă, care a intrat în istoria diplomației. Nu ne permitem să o citim în totalitate scrisoarea datorită durității ei. Vom prezenta doar câteva rânduri din ea. Cazacii din Zaporoje către sultanul turc. O sultan, diavol turc și blestemat, ruda diavolului, secretar al lui Lucifer însuși, ce naiba de cavaler ești tu, care nu poți să omori un arici cu fundul tău gol. Nu ne temem de armata ta pe uscat și pe mare, ne vom lupta cu tine. Fug, mama ta. Tu, nebun al lumii și un idiot în fața lui Dumnezeu, nepotul șarpelui și ciungul nostru, bot de porc, fund de iapă, cur de abator, sprânceană nebotezată, înșurubează-ți propria mamă. Deci, zaporojenii, declară, nenorocitule, nici măcar nu vei paște porcii pentru creștini. Semnează comandant otoman Ivan Sirko și toți luptătorii din Zaporoje. Momentul întocmirii scrisorii de către zaporojeni a fost surprins magistral de către pictorul rus Ilia Repin. Tabloul a fost început în 1880 și terminat abia în 1891. Repin a notat anii în care a lucrat la pânză în partea de jos a acesteia. Țarul Alexandru al III-lea a cumpărat tabloul cu 35.000 de ruble, această sumă reprezentând la cea vreme cel mai mare preț plătit până atunci pentru o pictură rusească. Din păcate, scrisoarea originală nu a fost găsită niciodată, așa că întreg acest episod a fost mult timp considerat o legendă. Dar în 1870 un etnograf pe nume Novitski a găsit o copie datată secolul al XVIII-lea în orașul Dnipro. E scrisă în limba rusă, indicând în mod explicit că este o traducere din polonă. Ucrainianul Pavel Tarkovski susține că scrisoarea e autentică și a fost scrisă de cazaci. Atâta timp cât o copie nu se găsește în arhivele turcești, nu vom ști niciodată adevărul.